Nu-i canalul meu. Nu-i canalul meu, bro. Bun, deci mai am de făcut la Reinhardt TV. Salută, promovare și la mine, mulțumesc. Asta este linkul de la Reinhardt. Deci are 1140 de aproape. Bă, și a mai făcut promovare lui Reinhardt. Te-am zis eu că are Minecraft și miniaturi destul de mișto. Da, ăsta este linkul la canalului, băieți. 100 de lei de la Gameplay Pro, dar nu trebuia să mai donezi 30 de lei. Mă, da, atât e bine, acum o faci. E ceva la mijloc și cu gameplay acesta. E ceva la mijloc. Cu donațiile astea, dintr-o dată. Dar o să las link-ul. Ăsta este de la Reinhardt și după aceea o să las prin Super Chat. Deja am terminat aici, din Typestream, cred. După aceea, prin Super Chat. Ai uitat de mine? N-am uitat, bro, Raule, dar după aceea o să trec prin Super Chat, bro. După aceea. Trebuie să aveți răbdare, că dacă nu aveți răbdare, nu mai pot să mai ajut pe nimeni. Și după aceea, practic, după aceea o să vă plânge. Prin 2014, dacă aveai 5 abonați, erai zeu? Cam da, Sebi. Dar bine, nici nu era popular YouTube-ul. Ai uitat de mine? Nici nu era foarte popular. Mai fă episod de Clash of Clans, bro? N-am ce să fac pe Clash of Clans. Place la nebunie. Place la nebunie gadgetul ăsta. E ceva genul surprise. Salut, Nelu. Nevoie să spui numele, nu. Ia uite, mă, ce prostie. Bă, cam slab pe AIM. Aș fi putut să folosesc gadgetul, dar nu deocamdată, nu. Măcar să am al treilea upgrade. Da, bine, orică e primul upgrade, că orică e al treilea, cam același lucru. Mamă, l-am omorât pe ăla din 2 hiturilor. Acum e altceva. Cred că am hitul cam ca lui Rico sau măcar. Ok, e ceea ce-mi doream. Ia power up-ul ăsta, Bă, mi se blochează cursorul, bro. Se blochează cursorul, bro. Cine mi se blochează cursorul? Da. Mă de enervant sau șmecher, jocul foarte șmecher, Mariane, dacă vrei să te apuci de el, cu dragă inimă spun, merită la maxim să te apuci de el. Hai să mai dau să mai facem promo după aceea. Merită să te apuci la maxim de el. Este genial joc Anderos. Salut, Andrei. Genial. Când mai joci Clash, probabil mâine pe D-Live. Da, cred că? Pe cuvântul meu. Pe cuvântul meu de nu este cel mai tare joc. Treaba voastră. Dacă nu mă credeți, voi pierdeți. Hai că am dat și eu cu peretele, am dat. Ia, vine Bibi. Ce stă Bibi în chest, bă, ești nebun la cap, mama cu ouăle. Cum să nu te oftiși? Cum să nu te enervezi în situația asta? Cum să nu te oftiși și cum să nu te enervezi în situația asta? De asta ai pus titlul ăsta, nu? Da, nu. Adică de unde a sărit de merge, mă? Din Bea? Ești nebun la cap că am mai și sărit. Când vrei să te bați. Că vrei să te bați și tu, să iei niște power-up. Cum stau ca disperații pe niște power-up-uri în pana mea. Și că n-am mai văzut power-up-uri în viața lor.
Deci, Raul și după aceea Gameplay Panda să las. Raul 28 are 715 abonați, lol? Și are cum neva 3 videoclipuri 715 abonați? Acum 2 luni spargem diamante pe Free Fire, după aia Free Fire și acum o zi Brawl Stars. Asta este linkul la canalul lui Raul, băieți. Putem să-l ajutăm și pe el să se apropie de 1000 de abonați, oare? Asta este linkul la canalul lui. Trebuia să pleci de acolo, băi, da, știu. Asta din nou este la fel de răbdare, nu? Mai ai răbdare pe jocul ăsta după ce îl joci timp de cum îl joc eu, de când îl joc? Din decembrie anul ăsta fac 2 ani, nu? Cred că da. Mai ai răbdare, hai că mai ai răbdare dacă e ceva. Mai ai răbdare dacă e ceva. Ce vreau să mai fac e că să deschidă astea de pe aici. Că le-am păstrat, am zis că poate am mai mult noroc pe live. Am avut. Flavius, am înțeles, bro, nu mă mai uit, lasă-mă, lăsați-mă în pace. Uite la news că am postat ceva la Supercell, ce a postat? O poză în care zic care sunt momentele tale cele mai de nervi sau ce naiba vor să zic. Mordenul ăsta cu autoim a dat. Ia autoim. N-ai pentru ce, Narcis? Salut și ție! Hai că a murit, e în regulă. Probabil să dea mine este în regulă. Bo acolo, n-are nicio șansă, nu mai am gadget-ul din păcate, o să dau al treilea upgrade. Următorul hiterip. Bro, dacă mă plimb după tine, nu te cred. Preții vieții. Bun, deci vă mai las linkul de la... stai așa, de la cine am lăsat eu? De la Raul, nu? Ultima dată, da, de la Raul. Ok, acesta este. Opera Search. Da, e super OP până să faci primul upgrade. După aceea... E ok și după aceea. Adică chiar mult mai bine să ai al doilea, al treilea upgrade, dar fără viteză, fără la de viteză, îl face la fel de lent ca pe Hobbit. Și a zis cu Hobbit ce nasol e. Mai ales pe o mapă de distanță. Dacă nu faci timp, te bagă la mijloc și măcar nu poți să scapi. Da, mă, Gameplay Panda, bro, îți dau și de la tine, dar ce nu înțelegi că nu pot să dau 5 miliarde de... Ok, frate, bun, data viitoare promovări. Promovări numărul 1, facem, spamezi link-urile, nu contează de la cine, le spamezi numărul 1. E, mama ta de broc. Așa. Dar la mine dai și tu. M-am lăsat de Brawl Stars, m-am apucat de Free Fire. Bravo ție, Sebi. Ai făcut un lucru bun pentru sănătatea ta. Ai făcut un lucru bun. Bun. Va veni asta? Bă, dar s-a prins, mă. Deci nu vine să cred. Hai că mi-am și bătaie ca prostul. Săracu. Ce ai făcut, bossule? Ia, Mortise, vino pe mine. Vino pe mine dacă ai tupeu. Îmi dau upgrade-ul neapărat.
Bun, salut Cristina. Acum cu viteză e altceva. Salut, dai cu Eduard. Și eu o să fac 500, măcar rank 20, după aceea mă schimb pe contul mare, să mai pușez acolo puțin. Dar stai să las link-ul. Link-ul de la canalul Gameplay Panda, băi, ia să vedem câți abonați are Gameplay Panda și ce are el pe canal. Mamă, n-are niciun abonat, ești nebun la cap. Gameplay Panda. Eu că m-am zis că e ciudat. Eu că m-am zis că e ceva ciudat la mijloc. Are 0 abonați. Acest canal este gol, niciun videoclip, absolut nimic. Bro, acum întrebarea mea este, ok, îți mulțumesc pentru donații, nu știu dacă și donațiile sunt ok, reale. Dar de ce ai dona dacă tu nu ai nimic pe canal și nu ai niciun abonat? Ok, niciun abonat, am înțeles, dar n-ai niciun videoclip. Băieții, ce poate să știe despre canalul tău? Ce joc postezi sau ce faci tu? Nimic. Asta este linkul la canalul lui, băieți. Asta este linkul la canalul dacă doriți să ajutați și pe el cu subscribe. Dar nu pot să vă zic mai multe decât că n-are niciun abonat. Atât pot să vă spun. Că n-are niciun abonat, n-are absolut nimic. Niciun videoclip, nimic. Doar dacă doriți să vă abonați. Hai cu 5k mesi simultan, te salut, bro. Hai cu 50.000 de like-uri. Gameplay Panda se numește, atât. Atât. Acesta este. Ce faci, thumbnail-ul? Thumbnail-ul astea sunt luate de la Brawl Stars. Salutare. Se poate să fac 850 mai dai. Deci unde ești creștialor Minecraft? Bro, mă joc și aia, dar în mare parte, v-am zis, Brawl Stars mă mai joc mare parte doar pentru misiuni și atât. Și când mai intru așa de mă apuc amintirile, și cum e vorba aia, amintirile, răscolesc amintirile, nici nu știu melodia aia.